Doamnelor și domnilor, înaintea vizionării a acestui material video, vă rugăm să vă detașați de toate grijile și vă încurajăm să fiți cât mai creativi în comentarii. Magia începe în câteva secunde. Nu trebuie așa, trebuie mai întâi noi să vorbim mai și după. Eu... Timp momentan? Da. Ia ca acum. În primul rând, Ion Bulgac la noi este ca invitat în această zi minunată de ce? De sâmbătă. Vreau să apreciez mai întâi faptul că am cumpărat Chișinău de seară. Bucurie. Chemați băieții ăștia și dați-le niște bani. Uitați la dâns. Asta era ideea, nu? Doamne ajută. Și Coca-Cola, dați-le bani. Nu, Chișinău de seară concret pentru tine. Ca după alegeri. Dar eu nu mănânc Chișinău de seară. Nu mănânci Chișinău de seară. Dacă ai înțeles de ce, da? Ai înțeles de ce. Da, grilează și lapte de pasăre îmi place. Lapte de pasăre pentru Cătălin. De ce? Ți-ți place lapte de brat? În general, da, dar de pasăre nu. Gata, vă te răzăbrăliți. Bun. La noi discuția, cum am convenit și anterior, una liberă, nu ne temem de nimic, în caz de ceva, poliția la telefon. Mă tem de Gabi, nu mă chel. Dar el poate. Apropo, cum îți pare apa asta? Să putești mai rău în principiu. Extraordinar, ar fi bine să fie branduită, să plătească cineva bani pentru asta. Adevăr vorbește. Contactați băieții dacă vreți să susțineți. Impresiile după alegere. Care sunt impresiile tale după alegere? Cum crezi tu de ce tineretul iarăși a fost într-o rată foarte mică la vot? Să începem de la faptul că eu nu cred că tineretul a fost într-o rată foarte mică la vot. Dacă te uiți pe cifre, la Chișinău au votat aproximativ 30% din toți tinerii care erau înscriși în listele de vot. Discuția mare e că listele de vot sau listele alegătorilor nu au nicio legătură cu realitatea. Ele nu au date despre oamenii care sunt diaspora, oamenii care sunt plecați, oamenii care nu pot voteze din diferite motive de sănătate. Și tu dacă pui cifrele astea, aproximativ jumătate trebuie să-i scoți de acolo. Acum, dacă calculez că e și 30%, cred că putem să vorbim despre faptul că cel puțin jumătate din tineri au votat, care sunt la mod real în Chișinău. Situația pe țară e leacă mai rea, dar întrebarea e pe cine a votat tineriști. Asta e la altă discuție. Eu mă simt bine, eu sincer mă odihnesc după campanie. Ne-am luat o perioadă și să mă... Rehab? Nu e rehab, nu e vorba de asta. Campania a fost o perioadă foarte intensă și atunci vorbeam iar cu cineva și spuneam că am impresia că am fost într-un tunel de ăsta foarte lung și după asta când ieși din tunel ai nevoie de timp până te readaptezi cu soarele și cu lumina și cu aerul proaspăt și cu... Dar a fost o experiență frumoasă și cred că e abia începutul pentru tot ce ne propunem să construim. De atât eu. Dar care e rata tinerilor care crezi că au ieșit la vot data asta datorită faptului că au văzut videoclipuri de la club? Pentru că campania de la club era pentru tineri. Bun, campania noastră nu a fost doar pentru tineri. Campania noastră a fost un experiment. Și nu trebuie tratat ca atare, pentru că există experimente reușite până la urmă și există experimente nereușite. Noi, neavând acces la majoritatea televiziunilor, așa cum au restul, neavând acces la foarte multe resurse media care dimineața până seara să livreze știri despre noi cu fața mea acolo, cu fața echipei acolo, am înțeles că unica soluție pe care real azi o avem ar fi o campanie pe social media. Cifrele pe care le-am avut pe social media sunt wow, chiar sunt wow. Faptul că asta nu a generat foarte multe voturi e altă întrebare și pentru mine cumva se rezumă la faptul că înseamnă că doar confirmă cumva că pentru ca să faci politică ai nevoie și de televiziune, ai nevoie și de canale de știri. Podcasturi. Da. Dar și că tare problema se conturează mai larg, pentru că eu ca profesor la Educație pentru Societate, noi avem cu clasele mai mari lecții în care noi explicăm și asta, scrutinul electoral și asta în general țara, voi unde trăiți. La mine prima întrebare, la prima lecție de EPS e, dar voi unde trăiți? Și răspunsuri, Moldova, țara Moldovei, Moldova lui Ștefan cel Mare, până cineva nu-și dă seama că e Republica Moldova. Și încercăm să deslușim ce înseamnă Republica Moldova, Constituția, chestii, trestii. Dar și țin de procesul electoral. Noi învățăm pe dâns și niște istorioare de astea frumoasă. Noi trebuie să votăm că de noi depinde. Pe când, între timp, noi auzim acasă și
Ei, și să mai votăm dacă tot e clar, dar tot e clar. Și aici știi, apare așa o bătălie de lume în care unul zice una, altul zice alta. Dar eu mă gândeam la altceva. E ca tânărul care merge pe stradă și vede că Ion Bulgac spune că vrea să-l voteze pe dânsul pentru că el e tânăr și face parte din categoria lor de vârstă. Eu mă gândesc... Și încă și liber. Și încă și liber. Da, asta nu contează. Mulțumesc, domnul consilier. Oho. Nu, asta contează, pur și simplu, în contextul în care eu am vrut altceva să spun. E că e interesant. Ăsta care merge pe stradă și care nu are treabă cu politica și care lucrează, nu știu, la McDonald's sau la Crazy Monkey sau un lucru de student, part-time sau full-time, nu contează, un lucru de student. Numai secundă, nu uita gândul. Eu am înțeles că jobul lui Gabi azi e cât de tare să caute reclamă, știi, McDonald's, bucurie, Crazy Monkey, oricine. Librarius. Dați un ban. Librarius, da. Bestseller. Librarius sau bestseller. Eu am ușa să revin la gândul meu. Cărturești mai bine. Cărturești, eu sunt de acord, cărturești. Da, e ca ăsta care lucrează un job de student pentru care de fapt și, nu știu, se pregătește campania asta electorală sau anumite procentaje la Cuba în vedere pro-tineret, da? El se gândește, eu îl votez pe un alt tânăr ca să ce? Eu câștig de asta. Eu oricum de mâine mă duc mai departe la același lucru, la același salariu, nimic n-a schimbi absolut la fel, la stres la chirii de 500-600 de euro pe lună și așa mai departe, știi? Gen, Uite, și câștigă el din asta. Eu cifrele pe care le-am luat, noi le avem de ceva timp. Gen știm cam în zona asta ne ducem. Eu știem și înțelegem că pentru noi să intrăm chiar și cu un singur mandat de consilier ar fi minune. Și atunci am scris despre asta și pe Facebook. Minunile nu tot timp se întâmplă. Și e unul dintre cazurile în care nu s-a întâmplat. Ok. Acum, votul în general e chestie tranzacțională, în care omul îți dă ție un mandat să faci ceva și tot timpul așteaptă să-i spui și dai tu un schimb. Experimentul campaniei este a fost că noi am venit, spre deosebire de alți concurenți electorali, care vin și le spun oamenilor, că eu îți dau 1, 2, 3, 4, 5, nu-ți ajunge, îți mai dau încă și asta bonus. Dar care să Și am venit, tăți, absolut tăți ca unul. Nu, eu n-am nicio problemă să spun nume, dar noi literalmente tăți. Și am venit cu alt mesaj în care am încercat să le comunic oamenilor că eu nu trebuie să-ți dau ție nic în esență. Eu nu trebuie să-ți dau ție nimic. Lucrurile pe care trebuie să le fac un primar, lucrurile pe care trebuie să le fac un consilier municipal, asta e fișa postului. Dar exact așa cum Cătălin are fișa postului dânsul la lucru și știe exact că el are de livrat 20 de ore pe săptămână în care trebuie să înveți copiii 1, 2, 3, exact așa, omul care lucrează în administrația publică locală are de făcut niște lucruri. Dar chestia asta tranzacțională de încredere, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie că omul îți dă ție un mandat și în schimbul asta primește dreptul sau confirmarea faptului că el e reprezentat exact de omul pe care îl vrea în organele statului. În același timp, eu înțeleg că asta e o chestie cumva așa foarte elitistă. Trebuie să ajungi la chestia asta, omul nu înțelege, omul nu... Și am făcut asta asumat, Gabi. Dacă eu aș fi știut că eu într-un consiliu municipal și că strâng 5.000 de voturi de care am nevoie, dar în același timp promit ca un idiot dimineața să arătă, eu n-am vrut să fac asta. Eu știm că pot să fac asta, dar n-am vrut să o fac. Și de atâta consider că e mai important să mergi cu pași mai înceți, care durează mai mult, dar să-i construiești corect, mai degrabă decât să te avânți amur repede să-ți scoți o chestie pe termen scurt, dar care te îngroapă pe termen lung. Orice promisiune pe care eu aș fi făcut-o aiurea, așa cum au făcut-o toți oamenii care au intrat în campania asta electorală, pe mine m-ar fi îngropat peste următorii 4 ani, știind că eu nu pot să îndeplinesc asta, înțelegi? Lilian Carp n-are nicio siguranță că el să mai și polițian peste 4 ani. El a murit politic noaptea asta, duminică, înțelegi? Ion Ceban, apropo, Ion Ceban nu prea promis nic, el a spus că putem mai mult, mai răbde, mai bine. Dar Ion Ceban nu a avut campanie, deci tot campania lui a fost non-campanie, el nu a făcut campanie deloc, pentru că nu a avut nevoie de dânsa, pentru că orice pas care l-ar fi făcut în campanie, pentru dânsa el ar fi avut mai multe de pierdut decât de câștigat. Și de aceea el pur și simplu a venit la oameni și a spus că salut, eu sunt Ion Ceban, eu am fost primarul vostru, mai votați-mă dat. Și gata. Efectiv asta a fost tot campania lui. Restul toți au început să promit. Dar iarăși, Vadim Brânzăniuc, el a promis pentru că el nu mai există politic, gata. S-a terminat, înțelegi? Și pe dânsul nu mai... Dar eu peste 4 ani nu vreau să fiu terminat politic. Eu nu consider că s-a terminat politic, înțelegi? I-am făcut un prim pas. Atacul ăsta la politicieni poate să-ți joace festa pe urmă, bună oară, când în platoul de la TV8 l-ai făcut comunist pe unul din PL. Nu crezi că ăștia unioniști și pro-europeni, pro-români, să gândesc că ăștia care încă sunt loiali
PL-ului, spre exemplu. Știi, gândesc pe ea ca ăsta. Câți oameni crezi că ești loial la eu? E ca 600 sau cât acolo au avut de voturi, nu e ca să 600. 2? Nu 2, de ca ăștia 2. Nu știu, nu contează. Uite, eu pun în față tot timpul principiile și valorile pe care le-am. Eu pe Ion Purici de la PL l-am făcut comunist, nu pur și simplu că așa ni s-a scoat nici că vreau să-l fac comunist. Noi eram într-un studio, ca să lămurească și toată lumea, noi eram în studio TV8, unde avea loc dezbaterea și în pauza de publicitate mai filmează un fel de format pentru TikTok. Nu știu, era o fată cu un telefon în mână care a spus că eu azi vă filmez, dau o întrebare care răspunde prima și ăla o câștigat. Și fata și eu a întrebat, ce promiteți voi pentru curțile de blocuri, ceva de genul ăsta. Și acela o să reprimă, că noi avem programul Curtea Românească, noi venim și măturăm toate curțile, aranjăm, construim, ștucătorim, noi tot facem. După asta vine asta altă de la comuniști și dar nu, că noi măturăm mai gine ca dânsii, că noi în genere pe timp comuniștilor tot timpul au fost ordine. Și efectiv stau om adecvat în tot spațiul ăsta și bun, acolo erau încă 2 oameni, dar ei deschis sunt comuniști, tipa, ei spun, eu sunt comunist, mie îmi place și eu comunist, n-am nicio problemă, dar ei să spun că el e liberal. Și dacă tu spui că tu ești liberal, ar trebui să înțelegi că liberal nu înseamnă că ți-ai pus drapelul României în chet și te bați că oi, dar eu cu Mișaghim, păi, eu sunt cu România. Nu asta înseamnă să fii liberal. Liberal înseamnă să vrei ca statul să nu-și bage nasul în majoritatea proceselor acolo unde nu-i nevoie de dânsul. Și ca să mături o curte de bloc, tu n-ai nevoie de stat. El n-are și căuta acolo, înțelegi? Asta spune doctrina liberală. Și eu, înțelegând asta, am spus că eu sunt studioam nu cu 2, dar cu 3 comuniști, pentru că el e comunist, machel asta nu știe. Nu tu, el. Și omul a făcut criză de nervi, dar nu m-a interesat. Pentru că în situația asta, eu cred că e mult mai important să pui lucrurilor pe nume și să pui degetul pe bubă mai degrabă decât să nu superi 2 oameni care până mă iubesc pe Mișa Ghimp. Că pe mine oricum n-o să mă votez, așa la o adică. Da, tu spuneai că politica seamănă cu o piață. Eu mă uitasem la un clip al lui Andrei despre asta. Asta a fost, mă scuzi, te rog frumos. Asta a fost o mișcare care ți-a venit atunci pe loc random sau pregătiți de acasă, gen, e ca eu să-i spun lui așa? Sau pe loc atunci ei spun? Gabi, dezbaterea și a fost ultima la care am participat, mă atent. Ca să ne lămurim, unica dezbatere care chiar o contat în campania electorală a fost dezbaterea de la jurnal, la care am fost cu Carp, Chironda, Gligor, Brânzaniuc și Andrei Dănic. Așa e unica dezbatere care chiar o contat și care eu cred chiar a fost valoroasă și în care am avut o prestație bună. În rest, dezbaterile electorale, mai ales pentru campania locală, sunt cel mai mare trash care poți să imaginezi. Pentru că acolo formatul e așa, e că tu vii, spui, eu sunt Gabriel Goncear, vreau și eu primarul Chișinăului. Gabriel Goncear, 2027, primar, votat. Și vine la tine, nu știu, o moderatoare și te pune, e că asta e tribuna ta, ai un minut, povestești nici faci cu bordurile. Și tu stai și nu vreau să vă zic câte borduri. Gen, eu am avut alt mesaj, eu nu asta am avut de comunicat, înțelegi? Dar formatul e foarte castrat. Comisia Electorală Centrală a făcut tot posibil ca... Deci, asta arăta idiot la un moment dat. Îți dai seama că 5 minute de introducere, aici trebuie să o facă de pe un document pe care l-a scris cecul. Regulamentul dezbaterilor este în felul următor. Eu mă angajez să am grijă ca ăștia să nu... concurență electorală, să n-ai... Și eu mă simțeam într-un teatru absurd. Dar aici sunt regulile jocului. Tu ai spațiu de emisie pe care trebuie să-l folosești. Statul obligă toate companiile media care reflectă campania electorală să ofere spațiu egal tuturor concurenților electorale. Și atunci de atât te duci, pentru că eu nu foarte degrabă avea să ajung la TV8 când n-au ei nevoie de mine acolo sau nu foarte curând avea să ajung la ProTV la Lorena Bogza, spre exemplu. Tot dacă te uiți la Lorena Bogza, ultimul invitat de opoziție, a fost pe data de 6 martie, ca să înțelegi. Și așa a fost Grigore Novac și atunci, asta a fost atunci când ei vorbeau despre limbă, că e moldovnească sau că e rus. În rest, în anul 2023, acolo nu a fost absolut niciun invitat de opoziție, înțelegi? Dar eu am avut ocazia să mă duc la ProTV să comunic niște lucruri pentru că am 12 minute pe care statul Republica Moldova ne le oferă. Și atunci ține de maestria ta să te adaptezi la contextul ăsta, să încerci să comunici mesajul tău, chiar dacă pe tine te întreabă despre borduri. Dar în același timp, nu știu, îți spun, eu la un moment dat, atât de tehnic a devenit la fel procesul ăsta. Eu aveam discursul gata, eu știam lucrurile care trebuie să le comunic și eu nu mai avem nevoie să mă pregătesc dezbateri. Noi, unica chestie, ne amuzam foarte tare, iarăși, strage la sorți. Deci tu te înscrii în campania electorală, strage la sorți și numără și în buletinul de vot. Unele resurse media își aleg ei ordine în care vor să invite invitați. Spre exemplu, TV8. Pe mine m-a invitat alături de Diana Caraman, care e comunistă, alături de un comunist și alături de Ion Purice, care, atenție, la fel ca și mine, e Ion, e liberal, e tânăr și Ian, hai puneți-vă voi și discutați care e mai liberal dintre voi.
Asta evident de ce se întâmplă. Pe de altă parte, a doua zi îi cheamă pe Chironda, Gligor, Carp, știind foarte clar că Chironda cu Gligor au un rams din seara trecută de la Jurnal TV pe care nu l-a terminat, Chironda a fugit de acolo fără ca să răspundă la întrebări și evident că e sfădească între dânsii și Leon Carp spune noi vom repara 400 de curs de blocuri și oamenii, electoratul pro-european care privește TV8 să vad. Dar asta au făcut TV8. În același timp, foarte multe resurse media pur și simplu i-au luat la rând, gen, e ca primii 3 vin împreună, după asta următorii 3, după asta următorii 3. Și am avut marele noroc să fiu un blogoist alături de Vadim Brânzăniuc și Anatolu Satui de la PDCM. Băi, și m-am săturat să la dezbateri că dânsi nu mai putem. Te duci la o dată la o dezbatere, te duci a doua oară la dezbatere, bun, te duci a treia oară, dar cât poți și poți să-i mai întrebi pe oamenii ăștia, înțelegi? Și că unica și mă gândeam eu de acasă era și poți să mă întreb azi pe aici de-am mărit cu dânsi ieri. Da. Asta a fost straj. Dar noi râdim de asta în momentul în care Partidul Comunist a trecut în Consiliul Municipal Chișinău. Pentru că primăria municipală Chișinău o să fie condusă de comuniști în următorii 4 ani, înțelegi? Asta e MAN, asta e socialiștii, asta e renaștere și asta e comuniștii. Igor Dodon, în anul 2020, după ce a pierdut alegerile prezidențiale, la nivel politic, la nivel de rating, a scăzut sub 8%. Pentru un om care a fost președinte de țară, asta e gata, asta e amin, cum ai zis tu. Tu îți dai seama cum e posibil să guvernezi țara asta așa? Ca el în 3 ani să devină iar a doilea politician top rating, înțelegi? Azi Partidul Socialiștilor există și e partid valabil. Azi Igor Dodon există politic din Republica Moldova în 2023, înțelegi? Când el în 2020 a murit. Cum poți să conduci? Cu dosare penale, cu percheziții, înțelegi? Dar bun, tu arăți țara la TV8 pe Igor Dodon a reținut. Și 8 din 10 oameni dansează și aplaudă și cu și de bravo, cruta ne place, bravo. Dar 2 din 10 spun că, dar și v-ați legat voi de dânsul, înțelegi? Și așa 2 din 10 tu întărești lângă dânsul. Și că 3 ani s-au făcut tot posibil ca să întărească pe oameni, societatea s-a divizat. Noi să avem probleme foarte mari. Eu la un moment dat eram sigur că noi cu pași grăbiți ne ducem înspre modelul european politic cumva, pentru că vezi, hai să dăm 2 exemple, și România și Germania, spre exemplu. Acolo, în ambele țări, se vezi că la nivel de clasă politică, tu ai un partid mare de centru-dreapta, gen, nu știu, PNL în România sau creștin-democrații în Germania. Tu ai un partid de centru-stânga mare, care sunt social-democrații, PSD-ul și în Germania tot sunt social-democrați. Și ei, de obicei, sunt partide de 20-30% ambele. Cumva, în dependență de perioada pe care o au mai bună sau mai rău, ei sunt partidele mari care joacă. În același timp, peste tot, este un partid liberal care e la 10, maximum 15%, care e că el e partid liberal prost asumat, noi suntem pentru business, pentru libertăți, pentru nu ne interesează, și ei de obicei participă într-o coaliție de guvernare. De obicei mai este un partid a minorităților, nu știu cum e UDMR-ul în România. UDMR-ul guvernează de când au apărut ei, prost au un minister, două agenții, dar ei la guvernare, că ei există pentru maghiari, pentru... și de obicei mai există un partid de extremă stângă sau extremă dreaptă, e ca cum e AUR-ul, cum e AFD-ul, dar ele există în toată Europa, partidele de extremă dreaptă au trecut de 20%, ele cresc în rating, discursul ăsta devine popular, asta e o problemă mare pentru toate țările din Uniunea Europeană, dar așa se întâmplă. Ei, până la urmă, din punctul meu de vedere, mai degrabă scot presiunea socială de pe societate. Știi, gen, că sunt niște grupuri defavorizate care trăiesc cel mai rău, că ei de obicei este electoratul partidelor este. Și partidele astea nu guvernează. AUR-ul nu să guverneze România. Nu știu, prin absurd poți să imaginezi că George Simion să ajungă președinte. Dar el n-a să guverneze, ei nu pot să guverneze. România oricum a să fie guvernată de PNL, PSD, USR. AUR-ul n-a să ajungă să guverneze. El a să rămână o minoritate. Tu poți să trezești că AUR-ul câștigă alegerile, dar oricum n-a să guverneze. Înțelegi? Pentru că toți restul să unească împotriva lui. Și eu credeam că noi mergem cu pași grăbiți spre asta. Dar guvernarea actuală aparent are alte planuri și vreau ca oamenii care ne privesc să înțeleagă că tot ce se întâmplă în politica din Republica Moldova e mega deplasat, nu are nicio legătură cu realitatea și în lumea civilizată nu se întâmplă așa. Anume de atâta. Tu când m-ai întrebat cu campania pe care am făcut-o sau cumva întrebarea de fapt era de ce n-ai făcut așa cum au făcut ei ca să câștigi? Și răspunsul e că eu nu vreau să fac așa cum fac ei, pentru că tot durdomul ăsta se termină la un moment dat. Și pe mine mă interesează realitatea politică din momentul în care noi putem construi și face politică adecvată, înțelegi? Azi în Republica Moldova nu poți face politică adecvată. Nu ai cum, pentru că pasul e mega neadecvat, pentru că opoziția cine? Șansa? Șansa e opoziției? Serios? Sau socialiștii? Cine? El nu există, înțelegi? Mai pe scurt. Dar de ce cu Budor s-a proclamat ca opoziție? Și cine a auzit asta? Eu.
Ok, și încă 2000 de oameni care au votat. Bun, la nivel național noi avem niște primării care n-au câștigat, avem. Oamenii nu înțeleg. Oamenii nu înțeleg foarte multe lucruri, dar eu vreau să le lămuresc, inclusiv vouă. Când faci politică, e că imaginează că noi suntem în camera asta, podcastul vostru, tu faci podcast, da? Tu ai turnat în cana asta cola, ca Coca-Cola să vadă că ei pot să-ți dai bani care să fie reclama lor aici. Dar ei asta n-a să audă, înțelegi? Ei nu au de unde, la dâns și asta n-ajunge. Coca-Cola. Tu nu ai canale de comunicare ca să le livrezi lor asta. Cel mai bun caz, tu poți iei materialul ăsta, să faci un document descriptiv, să le trimiți lor pe e-mail corporativ și acolo cineva din departamentul de vânzări deschide să uite pe aici, că niște pățani au 100 de vizualizări, 100 de urmăritori pe YouTube, tipa, bun, hai, îi crește 1000, 10.000, 100.000, vă doresc cel mai frumos rezultat ever posibil. Dar tu când comunici azi în spațiu digital, ai sentimentul că comunici cu tăți, dar asta nu e adevărat. Tu comunici cu un grup foarte restrâns de oameni. Și de obicei asta Facebook-ul, YouTube-ul, Instagram-ul, ei decid cu câți oameni tu comunici, înțelegi? Numai de atât există postări sponsorizate, numai de atât noi am încercat să facem asta ca strategii. Pentru că altfel tu nu ai nici un canal care să te facă să ieși din camera asta. Tu azi nu ai nici un instrument să comunici. Adică, care e probabilitatea că cineva de la că directorul de la Coca-Cola dă peste podcastul tău, îl ascultă tot, exact până în momentul în care tu spui că noi avem Coca-Cola în camera asta, în cana asta și am vrea ca Coca-Cola să ne contacteze și el după asta se gândește la asta, reține și salvează, se duce la lucru, strânge o ședință, decide cu oamenii ceva. Înțelegi? Probabilitatea e mega mică. La fel cum probabilitatea e foarte mică că eu atunci când am scris pe Facebook o postare sau că eu am ieșit într-o conferință de presă, că noi facem conferință de presă, înțelegi? Bun, a venit realitatea, au pus camera. În fiecare zi se întâmplă câteva sute de evenimente, câteva sute de știri. Oamenii dau scroll așa, știi cum noi dăm scroll, înțelegi? Și acolo, dacă în titlul acela de știri nu apare nici legat de sex, sânge, scandal, pe oamenii ăsta nu interesează, înțelegi? Și de atâta durează foarte mult până oamenii în Republica Moldova a să afle că există la mod real cub care face opoziție. Prin campania pe care noi am făcut-o, practic, eu cred că cel mai important lucru care l-am făcut e că noi am fost acolo, noi am fost la televiziune, noi am găsit pe oameni. Și de atât ai să vezi că eu foarte des am pus accent pe faptul că noi suntem partid pro-european, că noi facem opoziție pentru guvernarea actuală. Pentru că eu înțelegem că tu nu poți să sari niște etape, înțelegi? Apartenența politică a unui om față de un partid politic sau simpatia lui, hai ca să simplificăm foarte tare și lumea să lămurească, dacă mai privești cineva. După ce am vorbit până mă. Tu vezi că vrei să ne îngropi de tot, știi? Păi, voi m-ați chemat ca să vorbim despre și. Întreabă-mă și gustă rap. Scrieți în comentarii ce gust are apa. Doamne ferește. Și asta e la fel cum... Deci, simpatia unui om față de un partid politic se construiește la fel cum se construiește simpatia unei fete față de un băiat. Hai să luăm așa, foarte simplu. Da, nici poate să-mi placă de Cătălin. Nu știu, îmi plac ochii lui, l-am văzut că e deștept, l-am auzit undeva. Eu l-am observat, e ca prima etapă, eu l-am observat. Eu știu că undeva este un Cătălin care l-am văzut undeva, e că eu asta țin minte. A doua etapă, eu ar trebui să-l cunosc pe Cătălin. Cine el, cu ce se ocupă, deși a hotărât să fie profesor, deși el a hotărât să predea anume la școala aceea, care sunt pasiunile lui, care sunt lucrurile pe care el le crede, care sunt valorile lui. Deci a doua etapă e cumva etapa de cunoaștere, înțelegi? A treia etapă, etapa asta de simpatie deschisă, în care tu, nu știu, te vezi, te cuprinzi, te strângi de mână, stai mult de vorbă, te apuci să te pupi. Și e ca anume după ce trec toate etapele astea în mod normal, abia după asta oamenii ajung să aibă chiar o relație romantică, cool și să facă lucruri, înțelegi? La ce etapă sunteți voi mai cu cubul? La primele. La care dintre să prima sau a doua? Eu cred că la primul. Ca să ne lămurim. Durează foarte mult până oamenii la modul real să ajungă să... Și ai nevoie de un context politic favorabil. Pasul a apărut în 2016 și a ajuns să guverneze în 2021, 5 ani, înțelegi? Dar asta în contextul în care ei aveau segmentul lor pe care ei vreau să-l reprezinte în opoziție. Adică pro-europenii pe care ei vreau să-i reprezinte erau în opoziție și pur și simplu aveau nevoie de o forță de opoziție care să-i încarce și hai cu noi. Oamenii pe care noi vrem să-i reprezentăm azi, guvernarea tot e pro-europeană, înțelegi? Asta e mult mai greu să faci. De atâta lucrurile se durează. De atâta eu cred că e foarte important ce am făcut în campania asta electorală și că lucrurile se construiesc greu. Posibil Cuba să ajungă să guverneze peste 2 ani, dar posibil să ajungă să guverneze peste 10 ani, nu știu. Ceea ce înseamnă că dacă Cuba să guverneze peste 10 ani, tu n-ai să schimbi partidul timp de 10 ani să fii Cuba legat? Bro, eu sunt vicepreședinte de partid, cumva nu...
mă apuc mâine să mă duc scriu cerere la Pascu, vreau să mă iei asistent deputat undeva. Și Dodon, la rândul lui, a făcut socialiștii de la comuniști, știi? La fel și Marian Nu Lupu. știu ce o să fie peste 10 ani. Eu ți-am dat ca un exemplu, n-am idee. Nu am plan să ies din... Dar cu hate cum stai? Eu am spus că... Comentariile sunt interesante. Citiți comentariile, nu mai citiți dacă nu vreți. Stai, Iuleac, eu pe TikTok-ul meu care fac istorii, eu am un rusac care la felicitarea mea pentru ziua independenței înscrie, știi și comentarii? Râsule. Apoi ca și spâtul la hate-ul ăsta. Băi, eu pot să deschid orice postare. Gen, tu te amuzi sau pe tine te afectează? Nu mă afectează deloc. Și nu mă afectează nu în sensul în care spun asta la cameră, dar gen, eu ne-am luat vaccina de hate. Deci, oricând tu pornești o cameră și voi trebuia să vă treziți la un moment dat chestia asta. Tu ai să mergi pe stradă și cumva, din greșeală, sau cineva îți spune că băi, că am fost într-o campanie și nu știu cine a zis că podcastul vostru e hernea. Înțelegi? Și tu iarăși te trezești cu... Dar de ce o zis așa? Știi care e răspunsul meu? Eu nu sunt 100 de lei să plac la tăți. Tipa, eu sunt așa, atât. Așa tu de ce mă întreb, dar de ce lumea zici că s-a răgat? Nici eu nu sunt 100 de lei. Pentru că e interesant tu, tipa, eu de mine știu. Orice om care are leacă de inteligență emoțională știe cum să managească chestiile astea. Vorbind despre hate, eu ne-am luat vaccina de hate din prima zi. Gen, eu sunt mega tolerant la hate. Poți să-mi spui și vrei tu că nu mă interesează, că nu mă... pentru că hate-ul nu înseamnă critic constructiv. Hate-ul înseamnă că e ca așa cum ai spus, tu deschidi un comentariu și poți să scrii râsule. Dar râsurile astea e mega chill. Eu și comentarii am avut, bro, asta e... Și atunci, dacă eu n-aș fi știut cum să le abordez corect, eu vezi, de ce tu așa zici, de ce... Eu foarte tare mă distram. Dar eu când aveam timp, intram și răspundeam la comentarii, știi, mă distram cu oameni. Da, amenințări. Ai avut? Da. Serios? Chiar te prinde? Da. Da. Opoziții sau oameni? Gen cetățeni? Nu, chiar un Ken pe care îl cunosc. Nu știu, el are o problemă foarte mare cu mine de principiu, nu știu de ce. Păi, oamenii sunt foarte diferiți și asta e normal. Ți-am spus, orice om care face politică înțelege exact care sunt oamenii pe care el îi caută. Și atunci, așa e corect să faci. În 2021, pasul e cătat pe tăți. El a promis la toată lumea tot ce vrut ei să audă și după asta s-a trezit că ei, în afară de electoratul pro-european, ei au strâns voturi încă din vreo 7 bazine care nu s-a lor, de fapt, înțelegi? Și atunci întrebarea e și faci tu cu dânsul, tu cu dânsul cum comunici, că iau așteptări de tine. Orice om care te-a votat își creează anumite așteptări față de tine. Și atunci cum comunici tu cu dânsul și cum le livrezi tu lor atâta timp cât interesele lor sunt diametral opuse? Adică dacă eu o decizie care avantajează grupul A, asta automat e o decizie care dezavantajează grupul E. Înțelegi? Și anume de atâta, eu consider că e mega important ca atunci când faci politică, să o faci asumat pentru un grup restrâns de oameni. E că eu fac politică pentru grupul A. Și pe mine mai puțin mă interesează că grupul E e defavorizat de atât, electoratul meu e grupul A. Pentru grupul E trebuie să bată altcineva. Și e ca și el să lupte pentru... Ce se întâmplă de regulă? Mie mi-a fost interesant să văd procesul ăsta altfel, pentru că eu când eram în 2018 am făcut parte din campanii la Vlad Bilețchi, când el a candidat ca independent la pe listele PL-ului. Și atunci noi eram, știi cum, Dișova era vocea Sila, rebята care pam, băgam și nu ne plășe, nu ne ardeau ochii, zic, băi, grești cu oamenii. Și atunci a fost la mine o schimbare. Eu am văzut altfel de Moldova. Eu am văzut cămine în care 7 oameni într-o cameră. Și eu vin la dâns și spun, votați Vlad Bilețchi. Dar în gândul meu, mujicii dorm 7 unii peste alții ca în camera asta. Și ține acum, eu am văzut mai altfel, cum e procesul ăsta intern. Și mi-a fost interesant. Am văzut cum se profilează problemele, cum se caută ieșire, cum să dăm, ții minte când ne gândim, băieți, dă să ne gândim lansarea și Gabi, eu, să stătem, dormim, unde, când, cum. Și un proces interesant. Dar ca material informațional ce am văzut că lumea la noi încă vrea promisiuni. Tipa, e că noi împărțim sărășia asta. Dacă, hai spune, și vrei, și să-mi dai el nou. Ții direct, nici n-a zis de ei. Eu asta le spun eu, că am să vă dăm bani, asta vreți. Dar și cel mai frumos mesaj a fost ala ăsta din, cum îl chema, Donica. Votați-mă pe mine că eu știu cum să mă împart cu oamenii. Da, asta a fost ideal. Tip, e ca... Din banii tăi. Altul, Bolea. Că l-a întrebat de buget, știi, de unde e? Din Chișinău. De la Chișinău o să iau. Eu știu cum să mă împart cu oamenii. Și Bolea, pâine de un leu. E că eu am observat că oamenii
mai bine spus politicienii, într-atât detestă electoratul, tipa, el chiar crede că el e prost. Nu mă amăjești pe un că tu, Catar, ești deștept și tu că dacă te gândești bine, tu ai să mă votezi. Dar îi spun că, o pâine de un leu, tipa, va și zero, percepția lor. Și eu credem că discursul nostru e unul care vine să schimbe ideea. Da, poate a fost ceva și nu a mers așa mai departe. Dar noi nu am prostit pe nimeni. Schimbă, Cătălin, da? Schimbarea nu se întâmplă în 20 de minute, schimbarea nu se întâmplă într-o campanie electorală. Cuba a apărut în decembrie 2022, noi în luna iunie am intrat, deci în momentul în care noi am stabilit că eu să fiu candidat pentru primărie, noi avem 86% oameni în Chișinău care nu știau Cuba există. Deci ei nici măcar nu intraseră în prima etapă, înțelegi? Votul e a 5-a, ei nu au intrat nici măcar în prima, 86%. Și atunci tu nu poți să te aștepți că schimbarea asta se întâmplă ea ca muie, ca aici. Asta durează, așa e normal să fie. Astea e lucruri pe care eu le înțelegem. Iarăși, eu nu știu, noi la avem prezidențiale. Urmează să luăm o decizie și facem la prezidențiale, cum ne raportăm acolo. Dar asta ținând cont că noi tot acolo, tot în prima etapă suntem, înțelegi? Noi n-am ajuns la 5 amu. Sunt oameni care, da, adevărat, au început să ne placă. Și tu poți să-i măsori că ei te-au votat în campania asta electorală. Noi am ieșit cu voturi. Noi nu suntem ultimul partid în țară, înțelegi? Asta în câteva luni. E important, e frumos, da, dar schimbarea durează. Și nu poți să vii într-o societate care toată existența ei au auzit numai promisiuni gen un leu și a mai fost unul cu troleibuz de la Chișinău până la Odessa. Înțelegi? Și oamenii pentru asta au votat tot timpul. Și atunci durează o leac de timp până în mintea lui el a să fie capabil să stai singur cu dânsul și spui că da, băi, chiar, hai că... Tu înțelegi că asta e tânără generație. Nu e tânără generație. Eu personal sunt foarte recent la opinia că o să schimbi opinia oamenii care au deja o vârstă respectabilă. Dacă noi intrăm în cifre, noi le avem, pur și simplu. Eu vreau tare că noi să facem un studiu post-alegeri sociologic, să vedem cum și unde suntem. Dar eu sunt destul de sigur că inclusiv la Chișinău, majoritatea electoratului nostru nu e tânăr. Adică eu cred că e în proporție de 30%, cumva, eu cred că noi ne-a votat și generația noastră, generația părinților noștri și generația bunilor noștri. E interesant. Iată, Tudor, când a fost ideea asta de a ne porni în campanii, hai să facem, că Ion Bulgac o să fie candidatul. Iată, e interesant că toți fac o idee, cam spre și noi mergem. Dacă tu, la cât te gândești că noi mergem spre cifra cât? Un mandat de consilier la Chișinău. Un mandat măcar, înțeles. Adică scopul era ca cel puțin tu să ajungi în Consiliu, din partea tineretului, pentru tineret. Asta ar fi fost, realist vorbind, un scenariu bun. În același timp, noi mergem ca să comunicăm că existăm. Ca să comunicăm niște lucruri, ca oamenii să vadă, să audă, să... Eu știu că în raport cu mine, există un spațiu de atenție, pe care eu urmează să-l valorific din punct de vedere politic. Adică, cariera mea politică nu se termină duminică, eu continuu mai departe, eu urmează să bambesc mai departe cu reel-uri, TikTok-uri, comunicări, acțiuni pe care le facem, proiecte care trebuie să implementate, ca omul să vadă, ia că și pot eu face, am așa. Bun, voi nu m-ați votat data asta, ok. Ia că eu mai departe mă ocup cu asta. Asta mai vei legea, să vin în fața voastră iar și să spun. Atunci v-am spus despre asta. 1. 2. De atunci a trecut o leac de timp, în timpul ăsta am făcut 1, 2, 3. Mai departe. E că eu azi iar candidez. Tu atunci te-ai votat pe Lilian Carp, ok? Ce-a făcut Lilian Carp din perioada așa? Mai departe. E că, uite, hai altă discuție, că e de bun simț aici. Foarte mulți dintre oamenii care au candidat la primărie, inclusiv candidata comuniștilor, inclusiv Lilian Carp, inclusiv Bolea de la Renaștere, ei au trecut în Consiliul Municipal fiind deputați. Câți dintre ei cred că să renunță la mandatul deputat ca să duc în Consiliul Municipal să fac lucrurile pe care le-au promis? Bună întrebare. Scrieți în comentarii câți credeți. Spun eu, foarte puțin. Înțelegi? Și că asta e discuția mare. Atunci când tu te-ai dus și l-ai votat pe... Dar hai că nu că spui lumea că mă carp am întrebare. E că tu ai votat pe Diana Caraman. E fiind deputat în Parlamentul Republicii. Dar cine e? Ea e deputat. Pe dânsa au votat vreo 5.000 de oameni. Nu știu, 6, nu înțeleg cifrele exact. Ăștia 5.000 de oameni pe dânsa să taxează pentru faptul că nu se duce în Consiliul Municipal să lucreze la lucrurile pe care le-au promis sau nu. Exact, eu, colegii noștri să duc, dar eu o să rămân. Dar în dezbatere, ce ai spus? Dumneavoastră, să pui în fața faptului, gen, tu ai să te duci și ai să fii consilier, să ieși Parlamentul. Pentru că atunci pui în fața în care, bun, poate n-aveai să schimbi mare treabă, dar aveai să o faci pe dânsa să dai un răspuns și din răspunsul celor e să eu știu răspunsul ei. Dar era ghini în timpul când comuniștii, până era de 3 capei și așa mai departe. Dar dacă era să fie X, dacă era să fie altul, știi? Dacă pui întrebarea în față, știi? Da. E foarte complicat să formulezi o întrebare
la care politicianul să n-aibă răspuns. Nu știu cu cine vorbim de unul, să ne zis că politicianul ăsta e omul care trebuie să știe cum să răspundă la întrebarea pe cine iubești mai tare, pe mama sau pe tată. Cine iubești mai tare, pe mama sau pe tata? Nu-ți răspund la întrebarea asta. De foarte multe ori când tu întrebi ceva un politician și ai impresia că îl pun amuși într-o situație, вообще n-ați ști să răspundă. Tu de fapt îi servești mingea, ca la volei, știi? Că este jucătorul din mijloc, care primul a scos mingea, a doilea o ridică, că a treilea să le chească. Și tu câteodată pui niște întrebări și ai impresia că, Doamne ferește, ce ai făcut. Dar tu de foarte prost îi servești mingea ca el să... Pentru că tu ai un message box care e adaptat la... Deci eu cumva știu care e zona în care ne întreb să duc răspuns. Și că e așa, Cătălin spus foarte bine. Eu dacă întreb pe dânsa, pe tu renunți la... Și e mega ușor, răspunde ceva de genul că băi, comuniștii au condus 8 ani, până și azi toți oamenii Republica Moldova zic că perioada aceea a fost cea mai bună, că înțelegi? Și e, nu-ți răspunde la ce ai întrebat-o, pe dânsa nimeni nu taxează pentru faptul că nu ți-a răspuns la ce ai întrebat și în același timp ea și livrează mesajul care dânsa interesează. Înțelegi? De atâta e greu să pui întrebări incomode. Dar eu m-am distrat foarte tare. Eu am pus multe întrebări incomode în campania asta la care lumea nu putea să răspundă și din perspectiva de debater cumva primește. Dar tu să faci TikTok-uri cu răspunsurile lor, gen, fă o categorie aparte. Răspunsurile celor aleși. Și, mă rog, cei care te urmăresc, ai vreo 5.000 dacă nu vrei așa. Dar oamenii care mă urmăresc știu. Ei nu... Gabi, eu am 2000 și ceva de urmăritori pe Instagram, spre exemplu. 2000 și ceva de urmăritori pe Instagram, acolo majoritatea dintre ei este publicul meu, e audiența mea care are aceeași valori ca și mine. Elor nu trebuie să le explic Diana Karaman e răi, ei știu asta. Ei știu comuniștii sunt răi, ei nu sunt comuniști. Mai mult decât atât, eu de-am trec pentru un proces în care acolo rămân inclusiv oamenii la care nu le mai place pasul, înțelegi? Eu la cât am comunicat împotriva pasului în ultimii 2 ani, apoi eu sigur că de majoritatea ne-a dat unfollow care nu mai vor să audă asta. Și de atâta... E foarte important, deși eu le-aș comunica asta. E că eu pun un TikTok în care eu am întrebat-o pe Diana Karaman dacă ea se duc în Parlament și nu răspund. Și? Algoritmul TikTok-ului poate să arate și la alți oameni decât la follow. Și văd, până să faci un video viral, depinde de întrebare, depinde de răspuns. Dar pur și simplu ca să fie undeva documentat video, că ia ca poftim. Ca să ai în următoarea dezbatere ce să le scoți în față. Ia ca răspuns, ia ca întrebare. Și acum spui că practic aceeași chestie, știi? Și iarăși îi servești mingea, că iarăși îți răspunde. Pasul atunci, așa de tare își bătea joc de țară, că eu n-am putut să renunț la mandat în Parlament, că eu trebuie să rămân acolo. Dar colegii mei care au fost în Consiliul Municipal au făcut 1, 2, 3. Și? Băi, Ion, te-a ajutat pe tine dezbaterile, cum și pe mine la școală, că pot să țin un discurs. Eram la Universitatea de Stat, la ședința Senatului, prezentam noua strategie și idei a autoguvernării studenților. Și era un coleg, Cristi Bivol, de la economie, era așa, cu discursul public, știi, nu toți pot. Bine, el era un băiat foarte deștept, putea administra chestii, dar și să de discurs mai trebuie, ok. Și după ce eu am dat speech-ul meu, pam, tâc, cum o le face, ceau, pau, da, una alta, el vine la mine și strânge mășul. Vede că ai făcut dezbatere. Și spune că te ajută skill-urile astea de debater. Și interesant cum de tu ai dat de dânsele. De unde la tine ardoarea asta? Pentru că știu pe Nicu, Nicu e mult mai moderat în discurs. El e fratele lui Ion. Nicu, noroc, domn filosof, ne auzim. Da, chemați-o pe Nicu, mult mai multe ză povestea. Da, dar de unde? Voi aveți așa o diferență aici, o leacă. Și zic ca speech. Eu n-am idei, n-am... Uite, eu sunt autentic în tot ceea ce fac. Eu nu am conturat asta nici cum, eu nu ridic vocea că vreau să ridic vocea sau așa e vocea mea, nu știu, eu așa vorbesc. Ai înțeles? Deși eu uneori stric și tu tot îmi spui zâni mai încet, nu-ți pa. Așa e vocea mea, eu sunt autentic. Vorbesc cu dânsul despre teme care, nu știu, specifice, da? În public, stăm pe stradă, pe scaun. Și ăsta îmi explică așa că aude și din partea cealaltă. Vorbim despre religii, da? Sau despre de religie vorbim. Da, despre ce anume. Despre faptul că Evanghelia, ca carte apare, mai Biblie, Evanghelie, da? Și vorbim cu dânsul. Deci, la un moment dat, ăsta când răspunde, eu stăteam lângă dânsul, ascultam, aveam impresia că toți oamenii care trec pe lângă noi se uită la noi ca la o sectă care ne-a adunat pe scaun și vorbim tare special ca să ne audă alții și ca să facem un cerc în jurul nostru. Câți? 5? Era parcă aici. 50. E că au trecut pe lângă tine 50 de oameni care au auzit 3 secunde de discuție. Nu, dar mai încerci să faci ceva, că nu contează ce spun oameni, nu contează ce spun oamenii când atât timp cât nu ba da, contează ce spun oamenii. Dar așa e despre altceva, e vorba despre, este tot efectul. înseamnă libertate asumată. Când eu înțeleg că lângă mine în parc sunt 2 băieți care grăiesc ceva despre Biblie, Evanghelie și unul vorbește mai tare, că așa vorbește el. Nu și...
Înțelegi? Fix așa, nu știu cum, așa trebuie să fie lucruri. Lasă-l să vorbească cum vrei și aici treabă. Ne întoarcem la dezbatere. La dezbateri. Veniți să faceți dezbateri. Este Asociația Națională pentru Dezbateri Academice. Dragi tineri, veniți la dezbateri. E cea mai bună decizie pe care puteți să o faceți cu viața voastră. Eu confirm. Și la USM este club de dezbatere. Apropo, băieți. Eu la debate am învățat treptat multe lucruri. Pentru că inițial am învățat să vorbesc, inițial am învățat să-mi structurez gândurile într-un argument. După asta, pe măsură și joci 1, 5, 10, 20 dezbateri, aici devine un skill pe care tu l-ai stăpânit și atunci întrebarea e cum te perfecționezi tu. În dezbatere există multe moduri în care tu poți să devii mai bun la orice etapă la care ești. Și eu azi am spațiu să devin mult mai bun în ce eu fac. Dar cred că nivelul la care se schimbă percepția și la care tu într-adevăr devii un debater foarte bun, inclusiv că, bun, skill-ul pe care eu l-am făcut la dezbateri, eu nu l-am antrenat nici cum. Eu m-am dus în dezbateri televizate, neavând nicio problemă cu oameni care au guvernat țara 30 de ani, eu fiind un băiat de 23 de ani. Și n-am avut nicio problemă, numai pentru că skill-urile astea le avem cumva în ADN-ul meu. Și cred că cel mai important skill care se dezvoltă la dezbateri cu timpul e abilitatea de a înțelege discuția. De a înțelege care sunt modalitățile în care discuția poate să evolueze. Înțelegi? De atâta tu când îmi spui de ce n-am întrebat-o pe aceea dacă ei renunță la mandatul de deputat sau nu, e pentru că eu știu și să răspund și înțeleg că răspunsul ei pe mine nu mă avantajează. Întrebarea mare e ce întrebare pun eu, așa încât și răspunsul ei să nu fie o lovitură pentru dânsă, dar răspunsul ei să-mi servească mie mingea, ca eu să termin discuția, înțelegi? Adică și asta se prinde foarte greu, dar e un skill mega important. Alt skill foarte important care se dezvoltă la dezbateri e abilitatea ta de a face framing, de a duce discuția în zona lucrurilor care contează. Adică, uite, hai să presupunem că eu cu tine ne așezăm să avem o dezbatere. Și tu poți să argumentezi la fel de bine ca și mine. Adică eu spun că drogurile trebuie legalizate, tu spui că nu trebuie legalizate. Și eu aduc 3 argumente, le explic, dau exemple, oamenilor le place, ei mă ascultă. Și tu faci asta. Tu aduci argumente 3 la fel ca și mine, de ce nu trebuie să legalizăm droguri. Omul care te ascultă, indiferent că e un telespectator, că e juriu, că e arbitru, că e oricine altcineva, el ia decizia în bază la câteva criterii subiective, dar unul dintre dânsele e capacitatea ta de a-l convinge pe om. Atunci când și eu și tu argumentăm bine, care e următorul nivel la care tu poți să duci discuția ca omul să treacă de partea ta? E răspunsul la întrebarea, dar și e mai important. Și atunci eu îi spun omului în felul următor, da, uite, de obicei oamenii au dezbateri și spun așa, e că eu am dreptate, dar el precis nu are dreptate. E că te ce-o zis Gabi, вообще deloc nu e corect. Deci de obicei cum asta se întâmplă? Eu spun, e că argumentele mele sunt 1, 2, 3, Gabi nu are dreptate deloc, nu ascultați pe Gabi. Și asta poți să faci atâta timp cât Gabi e incapabil să demonstreze măcar ceva. În momentul în care Gabi e capabil să demonstreze ceva, omul care te ascultă nu e prost, el înțelege lucrurile. Noi în general considerăm oamenii proști, dar ei nu sunt proști. Cine noi? De obicei politicienii fac asta. Ei tare consideră oamenii proști, dar oamenii nu sunt proști deloc. Nu știu, asta Vyacheslav Veneția, ambasador la ideea asta. Eu am privit la 3 emisiuni cu dânsul ultima săptămână și el peste tot numai despre asta vorbește. Asta e adevărat. Deci omul care te ascultă pe tine și are un anumit nivel de inteligență, înțelege că lucrurile care le spui tu tot par a fi valabile, că ele sunt adevărate. Cumva, nici nu e numai alb sau numai negru, tot e cumva... Și atunci contează ca eu să-i spun omului în felul următor. Da, hai să tragem o linie, e că tu ai ascultat până acum niște lucruri. Eu ți-am spus niște lucruri care sunt adevărate. Gabi ți-a spus niște lucruri care sunt adevărate. Dar eu trebuie să câștig dezbaterea asta pentru că lucrurile pe care eu le spun sunt mai importante. Pentru că în contextul actual al Republicii Moldova, libertatea economică, mai mulți bani pentru Republica Moldova, contează mai tare decât ce își spune Gabi. Și că atunci tu nu mai duci discuția despre argumentele de bază, pro sau contra, dar tu duci discuția în zona și contează cu adevărat. Judecată de valori. Și tehnici de astea sunt foarte multe, ele se deprind la debate, dar se deprind foarte greu. Eu cumva, uitându-mă în urmă, înțeleg cam la și etape le-am învățat și unde le-am învățat. Dar sunt foarte folositoare în viață. Ca o mică paranteză, vreau să te întreb pur și simplu interesant personal mie. Tu ești pro legalizarea drog sau marihuane sau anti? Împotrivă. Mi-e foarte greu să răspund întrebarea asta și mi-e foarte greu să răspund pentru că, de regulă, eu înțeleg câteva lucruri foarte mari. Primul e că consumul de droguri în Republica Moldova există. Fact.
Dar el există. Și foarte experiența proprie, vorbești că este. Da, păi, El există. Este Gata, are un prieten care... Este strict interzis. Unul la mână, doi la mână. Tu consideri că ar fi... E ca imaginar pur, ipotetic, tu ai un prieten care fumează. Cum te-ai simțit tu mâine dimineață dacă ai aflat că prietenul acela tău a fost condamnat la 4 ani de pușcărie pentru că a fost prins că avea la dâns un joint? Gen, îți pare asta fair? În momentul în care sunt oameni care, în stare de ebrietate fiind la volan, au omorât un om și îi primesc 3 ani de pușcărie. Mie asta mi se pare o problemă foarte mare. 3 la mână, eu înțeleg că foarte bine funcționează chestia asta cu efectul fructului interzis. Deci eu vreau ceva, tu îmi spui că nu-ți poate și eu vreau asta de 2 ori mai tare. Eu înțeleg că statul pierde bani azi și el nu există în circuitul ăsta, el nu are niciun mecanism să asigure calitatea, să asigure securitatea cetățenilor în toate procesele legate de consumul de droguri. Că el există. El oricum se întâmplă. Dacă noi am vorbit într-un spațiu în care am spune că ea ca statul Republica Moldova a reușit să facă așa că nu mai există niciun om în Republica Moldova care consumă droguri, atunci asta ar fi altă discuție. Dar consumul este există. Dar statul e absent din toate procesele astea. Unica ce faci statul e dacă te prinzi, te închide la pușcărie. Lucru care nu e corect, de principiu. Eu te invit să vezi și pe voi vă invit să vedeți formatul portughez, care e un format corect și interesant din punctul meu de vedere, care se referă în primul rând la decriminalizare și cred că asta e important să se întâmple. Dar, ținând cont de spațiul social-economic în care există Republica Moldova azi, eu cred că legalizul e o chestie foarte periculoasă și n-aș vrea ca de dâns să se ocupe Leon Carp și Dumitru Laibă. Așa. Este așa o chestie. Eu am să compar nu numai vestul cu estul, dar spun 3 teritorii. Spun vestul, estul și orientul. Se spune că unde este prea multă libertate, societatea cade. În vest, legalizat. Criminalitate este. Londra este unul dintre cele mai periculoase orașe din punct de vedere a criminalității din Europa. Și asta e fapt. Eu pot să aduc argumente și statistica arată că în fiecare zi cel puțin de la 1 la 3 înjunghieri pe stradă au loc, da? Acolo weed-friendly country și așa mai departe, da? Peste tot în Europa unde este permis și drogul și alcoolul, societatea practic cade din punct de vedere a valorilor. Moral. La est, adică în teritoriul de est, drogurile sunt interzise, valorile, să zicem, un pic la un nivel mai ridicat decât în vest. Criminalitatea este. Alcool se vinde liber, drogurile... La ce te referi? La Rusia? De la România spre Rusia. Criminalitatea. Dar ce valori au moldoveni? Aici, dacă vorbim despre valorile morale și valorile, credința, educația din familie, tradițiile care... Mai scurt, chestia asta, când vorbesc despre valoare, fiecare are un răspuns diferit, cred că. Eu l-am pe meu, tu l-ai pe tău, dar ideea de valoare general este la toți aceiași, din est. Aceeași mentalitate și cu aceleași valori, plus minus. Criminalitatea oricum este. Drogurile sunt și se fac. Ele sunt interzise, dar totul există. Pentru că lumea noastră din est se ia după vest că ăsta e mai bun ca noi. Înțelegi? Cumva noi, în loc să avem cultura noastră de est, da? Sau valorile noastre de est valorificate, da? Și menținute și poate cumva crescute la un nivel mai înalt, noi vrem să ne tragem de acolo, pentru că noi confundăm valorile cu dezvoltarea lor. Noi trebuie să luăm să fim ca dânși la dezvoltare, materială, financiară, cum îi spui, da? Dar ca valori noi trebuie să le păstrăm pe a noastre. Dar noi cumva luăm și dezvoltarea, dar cum se cheamă asta, cuvântul? Asimetrie, aurica. Nu. Noi luăm și valorile împreună cu dezvoltarea. Nu contează asta. Acum dacă luăm spațiul din Orient, alcool interzis, țările islamice, musulmanice, da? Musulmane. Acolo alcool interzis, droguri, nu contează, drogurile sunt interzise. Da? Securitatea la maxim, criminalitatea, bună oară, m-am uitat la statistică personal și eu sigur în ce vorbesc. Criminalitatea în Dubai. Lași mașina deschisă, lasă o mașină scumpă în Londra, lasă mașină scumpă în Moldova sau în Rusia sau în Ucraina la moment, să lasă o mașină scumpă în Dubai. Într-un cartier, zicem, din afara orașului și lasă-l și vezi ce se întâmplă peste noapte. Da? Outcome o să fie total diferit. Pentru că acolo unde totul e interzis, pentru că acolo e strict cu regulile astea, droguri, alcool și toate genurile astea de huliganism.
este interzis și acolo societatea nu cade, ea se menține. Au credința care nu le permite să facă anumite chestii, au legea, au poliția care funcționează altfel pentru că nu există mita asta în maștabul ăsta, cum se cheamă? Maștab. Proporție. În proporția care se întâmplă la dânșii, da, spre exemplu. Este și că dacă să le compari pe toate trei, de ce trebuie de legalizat? Pentru că ăștia o fac așa. Dar nu să luăm după exemplu de la Orient. În Afganistan, ei merge acolo, pentru că e stat de religie islamă. Acolo, producerea heroinii, asta e, cum? Industrie de stat. Așa că, știi cum, și depinde de abordări. Bine, și ține de Dubai, și acolo e posibil să ai acces. Dacă ei și fac drogurile acolo, da, ei le fac. Ei le vând pe piața externă. Dar ei nu le fac, dacă și le consum, da, se consumă și acolo, desigur, da. Dar dacă te prinde în public, acolo poate să te, da? Da, dar nu uita o chestiune. Dar eu o fac pentru export. Piața neagră, desigur, dar oricum. Mai mult pentru... Cine a vopsit piața asta negru interesant? Zi. Dacă îmi permit să fiu sincer, cred că ai făcut multe generalizări nefericite. Da, am vorbit la general, n-am vorbit la concret. Foarte Decât doar general. niște orașe la specific. Și este să rogi pe Cătălin să explici ce înseamnă sofism. Eu am simțit foarte mult sofism în discuția asta. Cumva, dacă e că acolo e așa, dar e și așa, înseamnă că... Deci cumva, sofismul este atunci când e ca prin generalizări de astea tragi niște concluzii care într-o analiză adecvată nu neapărat să adeveresc lucrurile. Pentru asta noi ne trebuie 3 ceasuri să vorbim despre asta și nu știu dacă este subiectul discuției. Există, din punct de vedere economic, câteva legități pe care nu le poți evita. Interzis înseamnă piață neagră, permis înseamnă piață albă. Deci tu... Nu există interzis, nu se mai întâmplă. Oamenii oricum fac lucruri, oamenii oricum fac ilegalități. Dacă tu interziși asta, tu nu ai cum să controlezi ce ei fac. Înțelegi? Tu te-ai uitat la filmul Sicariu, așa-i? Nu te-ai uitat? Ia să te uiți acasă. Acolo e tămani despre vorba asta în care cu narcocartelurile și el spune că tu înțelegi că noi nu le putem elimina pentru că noi, da, este ilegal, dar noi să le putem controla. Uite, ca să mă înțelegi, voi știți foarte bine că eu nici măcar nu consum alcool. Decizia asta e una foarte complicată și e nevoie de dezbatere mare la nivel național ce facem cu lucrurile astea. Dar uite, un alt exemplu care mi se pare interesant, că de câteva ori s-au încercat să introducă și suhoi zakon. Adică nu se mai permite nici alcool. Inclusiv pe teritoriul Republicii Moldova a fost perioada în care guvernarea sovietică o tăiet toate viile care erau aici, ca oamenii să nu mai facă vin, să nu mai bea alcool. Înțelegi? Și uite ce rezultate asta au avut. De atâta... Eu niciodată n-am fost adeptul măsurilor restrictive. Noi, în general, la nivel național, considerăm că tot ce poți să impui oamenilor, poți să impui numai prin, băi, eu îți interzic, auzi, Gabriel, eu sunt președinte azi, tu nu mai ai voie să porți măletă roșie. Că nu-mi place nici roșu, cu roșu e ca e culoarea comuniștilor, de pe mine mă triggeruiește. Înțelegi? E că la noi, oamenii care guvernează țara, e așa gândesc. Băi, eu am hotărât, de azi roșu nu mai poartă nimic, așa am zis eu sunt Maia Sandu, roșu nu mai poartă nimic. De azi toți câinii cheamă Codruț, că așa am hotărât eu. Înțelegi? În timp ce abordarea care mie îmi pare corectă e prin măsuri stimulative. Adică, Gabriel, tu ai voie să porți pulover roșu. Dar dacă tu ai să porți pulover galben, ai să ai din asta 1, 2, 3. E că, nu știu, așa vrem eu ca stat, ca legiuitor, am considerat că pentru mine e prioritate ca toți oamenii în Republica Moldova să poartă pulovere galben. Și atunci eu nu impun să poarte pe oameni pulovere galben. Eu le fac condiții ca lor să le fie interesant, ca asta să fie decizia lui. Înțelegi? Evident că asta cu puloverele e o... Eu încerc să suprapun ceea ce ai spus tu cu tema... Nu, hai să spun, dacă spui drogurilor, e mai mare gamă. Eu nu m-am referit la droguri, eu m-am referit la... Deci, uite, există niște principii și valori care trebuie să stai la baza modului în care tu operezi și la care nu trebuie să deviezi, decât în condiții foarte, foarte, nu știu, extreme. E ca modalitatea în care văd eu că trebuie să opereze omul care guvernează o țară e prin măsuri permisive și stimulative. Adică, eu îți spun că tu poți să faci ce vrei tu, atâta timp cât respecti 1, 2, 3 și atâta timp cât ții cont de faptul că e că noi ne-am dorit ca lucrurile se întâmple așa.
Așa se întâmplă în vest, așa se întâmplă în... Dar nu vorbi despre Londra, vorbește despre țările scandinave, spre exemplu. Uite la modul în care ei se raportează. Eu am trăit în Danemarca, acolo criminalitatea tot este. Pur și simplu, ce interesant și eu țin minte cât rămânem uimit în fiecare seară, când între noi vorbeam despre tot, știu ce s-a întâmplat pe strada cu tare sau în cartierul cu tare, dar în public asta nu apare, pentru că ei vor să mențină statistica. Am prieteni cunoscuți și colegi foști de la lucru de când eram în Danemarca, care ei erau în temă și erau de la jurnalism, da? Ei știau tot ce se întâmplă, accidente, violuri și furturi și așa mai departe. Dar ei îmi spuneau, noi nu trebuie să publicăm chiar tot, noi trebuie să publicăm pistea a patra, pentru că altfel stric statistica de țara fericirii și țara păcii. Se întâmplă același lucru și acolo, iarăși se revin... De ce eu... doar la idei загниваешь și Запад. Nu, mie îmi place vestul și mie îmi place nordul. Nu, pur și simplu, dar pentru tot, în afară de faptul că la dânsii, eu într-adevăr sunt împotriva legalizării. De ce? Pentru că eu consider că asta strică omul. Astea sunt substanțe care atacă creierul, care te fac momentan să nu ai probleme, dar el te scoate într-o realitate și tu stai și putrezești într-o realitate timp de 2 ori, după care revii la normal și tu nu poți suporta altă realitate și tu vei înapoi acolo și respectiv asta creează... Dar răspundem la câteva întrebări. E că tu ție nu-ți plac substanțele astea. Tu le consumi? Nu. Ok. Ai tu vreo treabă cu statul Republica Moldova la capitolul ăsta? Momentan nu. De ce? Pentru că nu am treabă cu dânsii. Ok. Sunt oameni care consumă. Ai tu cumva vreo modalitate să influențezi decizia lui dacă vreau să consumi sau nu? Eu ca om simplu... Nu, tu ești Maia Sandu. Tu poți să-l convingi pe Cătălin să nu mai fumezi iară? Să-l conving nu, dar să-i creez condiții în așa fel ca el să nu le consume, eu pot, dacă sunt Maia Sandu. Cum? În primul rând, lege, mai strictă, dar pe lângă faptul că se spun pur și simplu nu se poate, nu se poate. Tu ești la casa presiei, într-un cabinet la un etaj, în care există o fereastră. Cum tu, Maia Sandu, fiind undeva făcând ceva, chiar și cu lege îl impui pe Cătălin să nu-ți ducă mult la fereastră și să aprindă un caseac? Nu, mă duc la dâns și spun, uite-te, stai un pic, îți spun acum imediat, dar asta e o idee așa spontană, fără ca să mă gândesc pe multe detalii, dacă vrei să le întrebi pe urmă. Rehab-uri gratis, dar nu de care sunt la noi, îmbunătățirea rehab-urilor, îmbunătățirea și dezvoltarea la maxim, ca oamenii să ducă și când să scape, odată ce au scăpat de toată patima asta și crucea asta lor grea a drogurilor, să nu mai vrei să facă. Pe asta face parte din modelul portughez. Ei au mers pe ideea că oamenii trebuie să ajutați. Nu... Dar ei și permit. Respectiv, dacă cumva îi spui, băi, nu se poate, dar vină și eu te lecui, dar te lecui, așa că tu după asta mai să mai vrei. Și nu-i vorba cu amenințare, dar în sens că îți interzic, dar te ajut să treci piste. Și îți fac niște rehab-uri în așa fel în care tu să nu ai probleme, ca tu să nu te duci acolo cu un pad de sârmă, nu, tu să ai full tot ce e nevoie pentru asta, știi? Și ca tu să ai o condiție perfectă, ca tu să lași concret problema asta. Dar asta necesită bani, resurse, comunicare foarte, foarte, foarte bună și dorință. Problema drogurilor nu e unica problemă. În genere, tu le numit patim. Că aici poți vorbi despre droguri, poți vorbi despre prostituție, poți vorbi despre alcoolism, poți vorbi despre jocuri de noroc, despre multe alte fenomene care oamenii le fac. Oamenii fac lucrurile astea. Tu, fiind Maia Sandu, fiind Bill Clinton, fiind, nu știu, oricine vrei tu, Elon Musk, tu oricum nu poți să faci așa încât oamenii să nu mai facă asta. Nu poți, nu se întâmplă. Nicăieri, nimeni nu a reușit să facă așa ca că oamenii nu mai fac deloc asta. Întrebarea mare e cum te raportezi tu la dânsă. Întrebarea mare e cum în abordarea ta trebuie să vezi oamenii ăștia. Ca oameni care comit o ilegalitate sau ca oameni care trebuie să ajutați. De ce omul face asta? Ajutați. Păi și asta atunci îți spun că noi... Faci legea și le faci condițiile. Adică și lege. Interzicere și condițiile care le-ai spus tu mai devreme. Dar tu dacă interzici, trebuie să-l faci criminal. Există foarte mare spațiu de dezbatere. Anume de asta e foarte important că atunci când se iau decizii de genul ăsta, tu să ai diferiți politicieni care apără diferite puncte de vedere. Nu știu. Da, ideile astea liberale la tine, uite, la mine în familie, de exemplu, idei liberale nu sunt. La mine părinții îi iubesc, îi respect și așa mai departe, dar ei au sorginta asta socialistă. Pentru dânsi contează, băi, dacă e, și asta am observat din dezbaterile care le avem acasă, băi, este partidul, gata mă, la tine acasă s-a cultivat așa idei liberale deschisă? Nu neapărat, nu știu unde.
prin proiecte, el la foarte multe lucruri am ajuns singur. Eu am avut noroc de educație extraordinară acasă. Părinții mei sunt niște pupsi și iubesc și foarte tare. Au fost strict și pe măsură și eu creșteam deveneam mai leger. Cumva chiar n-am avut nicio problemă cu educația acasă niciodată, chiar n-am lucruri pentru care să mă jălă. Eu sunt un om foarte fericit. Tipa, n-am... Te-ai bătut vreodată? Nu. Niciodată, nici o palmă măcar. Nu. Scrieți în comentarii dacă îl credeți sau nu îl credeți. Mai facem un pic de interacțiune cu publicul. Nu, sincer, am o familie extraordinară. În același timp, evident că și părinții mei au fost pionieri și octombrei și ei tot au crescut în alt spațiu de valori. Unele idei liberale au reușit de a să le digere și le-au asimilat. În mare parte, mai ales, este pe dimensiunea economică. Adică pe partea asta chiar că suntem tare ok. Pe partea libertăților sociale, cumva... Uite, eu nu cred că noi asprindem ziua, noi, în care în Republica Moldova subiectul este să fie închis. Eu cred că în cel mai bun caz noi să ajungem, uitați-vă dacă vă interesant, a fost un caz la USR săptămâna trecută. Deci ea o politiciană, o cheamă Elena Lasconi. Elena Lasconi e un fel de Angela Gon sau cumva, e ca la noi. Eu au prezentat toată viața ei la ProTV și după asta, când a renunțat la cariera de jurnalism, a început să facă politică, a devenit primar într-o localitate, se numește Câmpul Lung. Paranteză, spune ce înseamnă USR în două cuvinte. Uniunea Salvați României, un partid liberal. Partid din România. Un partid liberal. Liberal. Și ea a devenit primar într-o localitate care se numește Câmpul Lung, are rezultate destul de bune acolo și ăștia de la USR au decis să o pună pe dânsa cap de listă pentru alegerile europarlamentare. Ea având și o încărcătură de imagini și... În 2018 în România a avut loc un referendum mega controversat, organizat de Coaliția pentru Familie. Dacă ar trebui ca în Constituție să scrie că familia poate fi formată doar din bărbați și femei sau nu. USR oferind Partid Liberal, ei au asumat și libertățile sociale, deci ei în mod deschis fac lobby pentru LGBT și ei erau împotrivă la referendumul ăsta. Ea, într-un interviu de unul, a spus că el la referendumul cel atunci în 2018 a votat da, gen că ea consideră că familia ar trebui să fie formată numai din bărbați sau bărbați și femei. Și asta a creat un scandal extraordinar de mare care a dus până la faptul că președintele USR-ului i-a cerut public ca ei să se retragă de pe listele, ea s-a retras și inclusiv a generat un scandal între dânsa și fiica ei, în care fiica ei fiind reprezentanta comunității LGBT, sunt din public, o pornit telefonul, că pe mine mama mea nu mă reprezintă. Deci a fost o discuție foarte mare. Eu cred că în viitor apropiat, în Republica Moldova așa ceva nu are de unde să se întâmple. Pentru că noi încă n-am ajuns la așa gen de discuție publică, la așa gen... Pentru că ai nevoie de un anumit nivel de bunăstare. Există piramida lui Maslow care explică foarte clar niște nivele de necesități pe care le au oamenii. Primul e apă, hrană, acoperiș deasupra capului, după asta securitate și ele de ce evoluează așa. Și discuția despre valori nu e la primele nivele, înțelegi? Oamenii pot să ajungă să vorbească despre valori, despre așa chestii, în moment în care ei și-au rezolvat cumva primele nivele. Noi în Republica Moldova azi în continuare avem oameni care nu și-au rezolvat primul nivel. Și atunci nu e natural ca la noi să apară așa discuțiile, n-au de unde. Oamenii nu operează în spațiul ăsta. Dar eu acasă chiar n-am avut probleme niciodată. Prost sunt un om fericit. Nu știu, știi cumva, de timpul la podcaster oamenii așteaptă istorii lacrimogene. Eu prost sunt un om fericit, am o familie extraordinară, am un frate cu care mă împac foarte bine, am părinți care mă iubesc și care mă ascultă și care mă înțeleg și mă susțin. Și pot să zic altceva. E invidiat. Scrieți în comentarii că Gabi să-mi spun asta. Scrieți în comentarii, îl invidiați pe Ion sau nu? Mai bine... Și numai elevii de clasa 6. Da, mă invidiam! Vă iubesc. Și eu tot, clasele 5 a 9 a 7, a 8, a 9. De la 5 la 9 și mai este o clasă specială 14J. El să înțeleagă dacă se uite. Și a 5-a, dragii mei, n-au uitat de voi. Da, voi vă simțiți ok, nu mă încurc. Doamne ajută! Ieșirea, vezi că și-ai blocat pe acolo. Căutați în comentarii și ați vedeți cine e 14J. O clasă de persoană. În fine. Apoi uitați-vă în comentarii de pe Instagram. Mai degrabă pădrușcă de tare. Și volei și interesant aveți voi, mă. Tu ai spus că... Da, poate le interesam cuiva. De ce? Pentru că am citit într-un comentariu în care... Comentariu de hate, de altfel, în care se spunea
că se vede că o duci bine, că uite la tine și așa mai departe. Tu ai spus că părinții tăi o duc economic destul de ok. Sunteți bogați, sunteți săraci, sunteți medii, activitatea și în general. Ce înseamnă bine economic și ca să comentăm și comentariul cel de hate care a fost în YouTube, dacă nu mă greșesc. Eu nu am folosit formularea bine economic, eu nu am chestii pentru care să mă jălui. Mama mea predă la SEM, are salariu de profesor la SEM, de nu... Voi știți ce înseamnă salariu de profesor. Tata meu e antreprenor, face agricultură. Agricultura e un domeniu care într-un an e profitabil, după asta 3 ani nu știi de unde să mai iei credite, că s-au studiat problemele care apar. Anul 2023 a fost un an dezastruos. Noi, ca să ne lămurim, sinecostul la grâu era, spre exemplu, 3 lei și 10 bani și prețul pe era 2 lei 70. Adică cam în zona asta. Și atunci ei toată viața lor au muncit. Au făcut niște lucruri ca să agonisească anumite, așa cum e la toată lumea, probabil. Și eu doar mă mândresc că n-am avut niciodată lipsă, n-am dus lipsă de haine, de încălțăminte, de mâncare, chiar am fost ok tot timpul. Eu am început să muncesc la 15 ani. Primul meu job, eu ne-am deschis un fel de mini-școală de muzică, eu predam și chitara și teoria muzicii pentru niște copii mai mici. După asta am început să lucrez, am început să fac debate, am condus asociația de dezbateri, am predat, am făcut consultant în afaceri, am început și eu afaceri. Adică cumva hainele care le port pe mine sau telefonul pe care l-am, am muncit pentru dâns. Și asta e normal. În momentul în care investești în educația ta, în momentul în care investești în anumite lucruri, evident că asta îți generează posibilitatea să profesezi după asta. Nu știu cum să spun. Chiar n-am avut... Toate lucrurile astea sunt transparente. Eu trebuie să depun o declarație de avere, de interese, de... Conduc o mașină pe care o plătesc în leasing în fiecare lună. Cumva... Că eu nu am sentiment că e ceva deosebit. Eu sunt mega recunoscător pentru ce am. Înțeleg că există lume care duce mai rău. Încerc să fiu acolo atunci când consider că pot. În același timp, cred că și aici e foarte important că paradigma în care noi să începem să existăm e că atunci când un om o duce mai rău, tu pe dânsul să-l ajut să-i dai undița, dar nu peștele. Înțelegi? Pentru că în momentul în care tu îi dai pește, el depinde de tine dacă tu ai să-i mai dai pește sau dacă n-ai să-i mai dai. Și până la urmă te trezești în zona în care tu rămâi încă așa la rău de atât că nu i-ai mai dat pește mai departe. Eu prin activitatea pe care o am, sincer, consider pentru foarte mulți tineri le-am oferit o undiță. Înțelegi? Dar la moment tu lucrezi și ai un salariu sau din ce trăiești tu? Sau părinții te întrețin? Da, eu lucrez și am un salariu. Dar unde lucrezi? În compania la care sunt director. Asta e agricultură. Tu ai o firmă care am înțeles. Ok. Tot cu grâu. Cu toate. Dar e complicat. Nu e un salariu ieșit din comun sau... Eu nu am lucruri pentru care să mă jăl. Hai ca să lămurim cu toată lumea. Ești producător sau tu ești intermediar în import-export? Am înțeles, ok. Eu să înțeleg, tu ca politician, ca carieră de politician, la fete n-ai probleme. La fete? La fete. De ce? Nu, întreb. De când tu faci politic, tu ai devenit mult mai activ pe pagina ta de Instagram, o faci mai logic decât cum era anterior, pur și simplu te mai precalești, hai așa, măi, te mai precalești din când în când, asta e. Eu, dacă sincer, Caterin, nu ne-am schimbat deloc rătări. Ele prost au apărut niște postări cu program acolo sau niște mesaje politice mai aprofundate. Eu nu am schimbat modul în care... Da, amatoare, așa dintr-o parte care, wow, domnion. Nu știu, probabil, dar... Sincer, nu am sentimentul că sunt numai fete, chiar deloc. Chiar sunt foarte mulți băieți care noi comunicăm, care... Nu, el vorbește despre simpatizare. Nu știu, eu cred că e de bun simț de așa. Asta e exact așa cum Cătălin Sarmândric este o fată în clasa 12 care el știe că e plan. Exact, că nu spun că pe tine asta mai tare te incomodează și te pune într-o situație proastă decât să te ajute cumva, înțelegi? Eu știu că există mai multă atenție față de mine. Eu presupun că există fete care pot să mă placă. Eu presupun că pot și băieți care pot să mă placă. Nu ce pot să spun. Succes, da. Dar pe mine băieții care îl plac pe Ion, scrieți în comentarii. Dar din punct de vedere activității profesionale, asta mai degrabă îți creează bătăi de cap decât te ajută cu ceva. Pentru că trebuie să gestionezi momentele astea, trebuie să vezi cum să păstrezi simpatia omului, dar să o transformi în ceva productiv. Nu știu, cumva nu-i mare avantaj în asta. Că nu te axezi pe asta. Eu sunt băiat tânăr, ok, am barbă, sunt mașcat, nu știu. Sunt fete la care le plac așa oameni, probabil. Sunt băieți la care le plac așa oameni. Nu știu ce să spun. Sunt femei la care le plac așa oameni.
Și eu ți-am spus mai devreme, că, din punctul meu de vedere, electoratul meu nu e doar electorat tânăr. Și nu uitat, nu că ai făcut dreptul, așa e la USM. Și tu știi că și în codul penal mai sunt și anumite chestii. Dar cum ți studiile la USM, apropo? Că tu ai fost tare, băi, eu țin minte că noi eram studenți în aceeași perioadă și acolo, țin minte un comentariu. Susținem Ion Bulgac! Și eu când l-am citit zic, Ion ați fac politică, îți garantez, adică și i-am scris lui Dana, fata și ei, salut Dana, apropo, i-am scris că nu, ia că ai candidat. Chiar de unul s-a scris, m-a întrebat de candidații, dar cred că... Păi nu știu, cumva oamenii foarte tare, mai ales generația părinților noștri, foarte tare romantizează perioada univeră, știi, la dânsa asta. Of, că eram tineri, că eram în cămin, că noi... Eu nu am chestia asta deloc. E o perioadă... Eu cumva am amintiri mult mai calde față de perioada din liceu și din gimnaziu, mai degrabă decât perioada din univers. Sunt multe lucruri care nu-mi plac la facultatea de drept, la USM, unde am învățat și eu am comunicat public despre asta. Sunt unii profesori extraordinari care m-au avut acolo și am foarte mare noroc de dânsii și eu comunic în continuare cu dânsii. Știu că am susținerea lor în ce își fac acum. În același timp, la fel ca și în orice alt spațiu, sunt profi care n-ar trebui nici o zi în viața lor. Poate ei sunt buni profesioniști, poate dar el n-ar trebui să predea pentru că se simte foarte tare ura lui față de proces și asta e o chestie foarte deranjantă pe care studenții o sunt. Eu știu ce înseamnă să stai în fața la o sală de clasă, înțeleg că asta e foarte greu și înțeleg că unicul driver pe care poți să-l ai ca să faci asta e faptul că tu iubești asta. Cumva că simți că ai de dat, că ai de povestit, că ai de... În același timp, nu știu, eu ca tare toată viața mea am fost o persoană foarte controversată. Gen, 6 din 10 oameni îți vă spui că eu sunt ultimul măgar. Și 4 din 10 oameni zic, băi, și tare îmi place de dânsul, că el așa le spune cum este, cum... Asta nu s-a întâmplat numai în univers sau numai în politică, sau eu așa am fost toată viața mea, inclusiv în școală, inclusiv acasă, inclusiv în cercurile de prieteni. Dar e un lucru pe care eu ne-l asum. Spuneam cuiva de unul, zic că noi, disperat, încercăm să placem tuturor. Și asta, din punctul meu de vedere, e greșeală. Pentru că să-i împaci pe toți oricum nu poți. Pentru că, din punctul meu de vedere, există un preț pe care trebuie să-l plătești pentru... Eu, pentru dreptul meu de a comunica public lucrurile așa cum le consider eu, trebuie să plătesc un preț. Și prețul ăsta e faptul că 6 din 10 oameni mă consideră tâmpit. Eu asta ne-asum, eu asta înțeleg. Pe mine mă interesează cât de bine eu reușesc să ajung la ăștia alți 4 din 10. Și asta s-a întâmplat și în facultatea de drept. Atunci când noi am făcut un protest odată pentru că nu vrem să dăm examenele offline, că am învățat online. Și în situația aceea, 6 din 10 oameni care învățau la USM și care erau studenți direct afectați de decizia asta și care nu erau de acord, mă considerau tâmpit că fac asta, înțelegi? Așa sunt realitățile în care noi existăm. Nu știu, nu mă interesa niciodată asta. Cumva pentru mine mereu a contat ca eu să am sentiment că fac lucrurile corect, că în spatele eu, seara când mă culc, sunt ok singur cu mine și că am făcut lucrurile așa cum trebuie să fie făcut. Dacă vreți să faceți studii în drept oricum la USM, e cea mai puternică școală de studii juridice în Moldova. Eu în secunda asta sunt masterand la SEM. Din punctul de vedere la SEM mult mai tare îmi place, dacă sincer. Dar ce schimbai de la USM la SEM? USM e de stat, ASEM. Pentru că la SEM, nu și SEM e, mă rog, universitățile ca tare sunt la autogestiune. Dar mă la SEM pentru că vreau să fac finanțe publice și fiscalitate și cumva la SEM să faci economie. Nu, așa cum nu faci drept la SEM, așa nu faci economie la USM, din punctul meu de vedere. Ca și atmosferă, mult mai bine mă sunt la SEM. Nu știu de ce e condiționat chestia asta, dar... Mă uitam într-un interviu de lui Faraon, rapperul rus, cântărețul. Da. Și el spunea că în primii ani de studenție, când se ducea la lecții, și nu era așa de populară, cât stătea la lecții, din spate auză scr, știi? La fel și Emma Watson, când răspundeau la ceva corect, cineva din spate mereu striga 10 points Gryffindor, știi? Tu ai toate teaser-urile astea de la universitate în timp, mai ales după alegeri, după rezultate, când ești în prima bancă, probabil, că așa tu stai de obicei, sper, gândesc eu. Nu știu, adică tu ai chestiile astea de pe coridor sau din grupă sau din profesori sau așa? Le-am nu numai la univers, le-am oriunde, și faci primarul. Bun, eu cred că e ok, n-am nicio problemă cu asta. Zi-mi una mai originală care ai auzit, dacă ai auzit una.
Da, nu știu. Eu stau foarte prost la capitolul memorie, știi, de... Ea ca cineva ne-a zis ceva, eu nu țin minte chestiile astea. Dar nu neapărat ca să efectezi negativ, ca tu să nu atragi atenția. Ceva poate original, interesant, care ți-a părut, asta e bună. Nu știu, sincer nu știu. Vezi că la univers, eu la univers cu Balan în grup, noi suntem 2 băieți și restul 15 fete drăguți care lucrează la fisc și care cumva nu prea are cine să ne iei peste picior, știi? Cred că dacă eram la OSM mai des auzăm. Eu, dacă sincer, eu aș prefera să le aud eu, știi? Eu mai des aud istorii de la cineva, că ea, ca cineva te-a luat picior, că o zis, că așa. Și eu, păi, zi și... Ei, tu și ești mășcător și poți să-l iei și la niște palme acolo. Nu e la palme. Dar ai avut experiență de bătăie este? Nu, da, întinderi de atunci când cineva... Nu m-am bătut niciodată, odată am mâncat bătaie. Opa. Da. M-a bătut 3 așa din spate, m-a prins. După alegeri sau mai? Nu, asta a fost de mult, a fost 2-3 ani, nu știu. Nu am idee, nu știu, ceva nu le-a plăcut. Dar nu m-a bătut tare, gen așa e personală peste recăle. Până acum n-am aflat cine sunt inspectoratul de poliție sectorul Rășcan, salut, dar... Și băietul care ce, dacă vă uitați? Dar eu sunt non-violent. Dar cu pistolul lângă mine, cu avdrug, știi că... Dar după aceea am avut cazul și ala la TV8 cu acela că dau un pumn în picoară. Iată, despre asta tu spuneai pe urmă în emisie că eu vreau să fie asta publicat, da? Da, ca să nu e ok. Dar vreau și nici băieți, mi-a scris, spune dacă trebuie, îl găsim. Așa că eu cu mâna mea nu fac nică. Dacă cunoașteți cineva locația domnului Cutare de la TV8, scrieți locația în comentarii. Transmiteți-o. Transmiteți salutări și Iona să le citească pe urmă, pe toate. Da, vesel. S-a plăcut să-i... Uite, eu sunt un om fericit. Eu îmi trăiesc viața frumos. Viața cu bune și cu rele. Inclusiv că am dat odată bătaie undeva, te-au prins niște gopnici, nu știu unde, sau inclusiv că n-ai câștigat primele alegeri la care ai participat. Sau că... Deci cumva așa e viața, cu bune și cu rele. Cineva s-a îmbolnăvit, cineva s-a simte rău, cineva... Eu sunt unul dintre oamenii care iubește viața foarte tare. Eu simt că nici nu ne ajunge, mai vreau, mai dați. Eu fiecare zi o aștept să trăiesc, experiență noi. Și atâta așa, orice capitol care să-l dezghecăm noi am să-l vorbim, e cu bune și cu rele. Se întâmplă lucruri bune, se întâmplă lucruri rele. Contează foarte mult din punctul meu de vedere să fii consecvent, să nu renunți la principiile, la valorile pe care le ai și să faci lucrurile așa cum crezi tu că trebuie să le faci. În rest, dar atunci când Coaliția pentru Unitate și Bunăstare o ales candidatul ca să fie o persoană de 23 de ani, un tânăr de 23 de ani, cum s-a luat decizia asta? Doar partidul are generale, are doctori, are multe persoane care au... Dar nimeni nu vreau să candidez. Noi am avut discuții foarte lungi. Nu a fost nici o secundă faptul că eu m-am suit Charlie pe masă și să-mi bag pun închet că eu sunt candidatul dar și eu sunt... Dar dar Iona să fie, sau cum? Eu ne-am asumat. Gabi, asta e o chestie foarte complicată. Eu ți-am spus la început de interviu că am fost într-o perioadă în care am fost câteva luni într-un tunel din care încerc să ies amu, în care încerc să mă readaptez cu viața de om liber care nu-i candidat la primărie de la care se așteaptă foarte mult. Toată viața mea așa am fost, că la școală, că la univers. Eu când am făcut protest la univers, nu m-a interesat. Eu n-am avut nici o restanță în toți 4 ani de univers. Și eu nu aveam o problemă să scriu examenele de cele. Eu am avut o problemă de principiu cu asta. Eu am știut că eu sunt unul dintre oamenii care dacă nimeni altcineva nu-și asumă, eu o să ne asum. Să fiu omul care ies în față, spune cu ele să aleagă. Și inclusiv participarea mea în campania electorală a fost să ne asum niște lucruri pentru că eu nu operez cu jumătăți de măsură. Pentru că atunci când eu am început să fac politică, eu am început să fac politică pentru ca să candidez, ca să te bat pentru niște locuri, ca să... Eu știam că eu n-am să fiu primar, toată lumea știe că eu n-am să fiu primar, ok. Dar nu a fost vorba despre asta nici o secundă, a fost despre prestația pe care o ai în campanie, despre mesajele pe care le generezi, despre ce faci tu ca candidat. Că eu n-am ajuns primar și că ce bani câștigă, toată lumea știe asta din prima secundă, nu a fost discuție despre asta. Și eu am avut noroc de susținere din partea lor, ei m-au ajutat, nu știu. Și acum sunt certuri ceva sau adică sunt oricum urma să... Eu nu cred că există cineva care poate să-mi reproșeze ceva, pentru că eu nu m-am făcut de rușine, pentru că eu nu am făcut lucruri rele, pentru că am comunicat numai adevăr. Și atunci să ne reproșez și că n-am mințit și eu la televizor sau cum. Trebuie să duci tu să minți dacă vrei să minți. Eu n-am vrut să fac asta, v-am spus din prima secundă.
Ești familie te-a susținut obligatoriu și tu aveai în spate un perete care tu știi că nimeni... Dacă asta a fost o decizie bună sau rea, noi nu putem să judecăm timpul să le așeze lucrurile astea și atunci să știm. Noi putem să facem un podcast pe 15 ani și atunci să discutăm, ia ca tu în 2023 candidat la primărie, uitându-te în urmă, cum îți pare, ce ieși din asta, ți-ai scos ceva sau nu ți-ai scos. Eu nu pot să știu azi, n-am idee. Am înțeles. Pentru noi rezultatul alegerilor încă nu e clar. Rezultatul alegerilor pentru noi să fie văzut în sondaje peste 3 luni, peste 6 luni, peste un an, înțelegi? Așa să fie rezultatul real al alegerilor noastre pentru CUB. Că când am câștigat primăria, știam că nu câștig primăria, ok, zăni altceva. Și... Nu știu, pe această notă optimistă, Gata, nu mai îi mulțumim. că te să trag Asta. Eu mai am întrebări. E interesant, la fel am primit întrebări de la subscriberii noștri și am să le adresez. Ăsta care a adresat întrebarea o să se regăsească. Nu o să regăsească, dar o să știe. Короче. Tăiem asta. Apropo, dacă aveți întrebări, vă puteți să-mi scrieți pe Instagram, că eu răspund. Da, direct. A să fie Instagramul lui în cum se cheamă, în descriere. Despre dragoste. Ești în relație? Nu ești în relație? Ce planuri ai cu relația? A câta dragoste și dacă asta e dragostea cea mare sau nu? Și de cât timp sunteți împreună, dacă sunteți împreună cu cineva? Da, eu momentan sunt într-o relație, sunt fericit și nu cred că vreau să vorbesc foarte mult despre asta, pentru că există un spațiu private în care vrei să-ți păstrezi lucrurile astea, dar nu e secret deloc mare, pentru că puteți vedea asta și în toate vlogurile mele. Adică eu n-am ascuns nici o secundă chestia asta, eu cred că toată lumea care mă cunoaște știe, dar nu vreau să sunt într-o relație. Dar e neam încă n-am. Nu e el? Am înțeles. Nici noi n-avem inele. Tu erai cel mai Noi nu prost. suntem stăpânii inelilor, nu așa? Da. Încă pe afară. Nu știu, nu a fost să fie cu inelul. Lasă că poate nu vine. Poate mai vine. Poate vine de N-ai de unde știi? N-ai de unde știi? Eu văd sunt... Dar dacă nu vă descurcați, sunați-mă, da? Fugiți cât puteți, dar dacă nu puteți fugi, da. Înțeles. Aproape că ne apropiem deja de sfârșit. Spune-mi, te rog frumos, un inside, un exclusiv care nimeni nu-l știe, care explodează internetul și care tot să rămână cu gura cascată. Nu neapărat să fie de politică, despre viața ta personală, despre ce știi tu despre cineva care a auzit despre cineva, orice, de dorit despre tine să fie, ca să nu bârfim pe alții, știi? Spune-ne ceva interesant la toți. Am făcut foarte multe lucruri în viața mea, am făcut muzică, am încercat să devin dirijor, am scris un cântec, l-am făcut, să mai fac, am făcut politic. Cu sportul te ocupi? Da. Uite, noi avem așa, dar dacă suntem pe final, noi avem așa o rubrică specifică în care... Două rubrici. Pe una eu anunț și una tu. Una e Special One Vacarciuc, una e Special One Jabriel. Frumos? Frumos. Rubrica pe care eu o conduc, sper, spate, de azi eu am să o conduc. Uite, noi îți spunem o întrebare, da? Și nu avem voie să mai adăugăm după. Noi îți spunem întrebarea, tu poți răspunde cum vrei, scurt, lung, pe jumate, cum tu faci, ți deschis absolut orice răspuns poți să dai. Noi nu avem voie să intervenim pe urmă cu concretizări. It's good? Și mergi cu reply-uri, oricare. Zi. Spune-ne care sunt cele 3 lucruri bune la Maia Sandu. Arată bine, comparativ cu Igor Dodon, gen pot să... Scrieți în comentarii, arată. Hai să zic că n-ai voie, băi. Dar eu nu știu eu cu oamenii. Arată prezentabil. Doi la mână, Maia Sandu să fie un duș rece pentru oameni și sper o lecție foarte importantă învățată. Eu v-am spus și cu multe alte ocazii că noi avem mulți oameni în țară care încă nu înțeleg ce ne se întâmplă. Și Maia Sandu să fie unul dintre oamenii care să ne învețe să înțelegem ce ne se întâmplă. Probabil asta să fie dureros, probabil asta să fie neplăcut, dar eu cred că asta e un lucru pozitiv pentru noi, până la urmă. Da, el să ne coste cum, da, el să fie dureros, dar tu ai nevoie de niște experiențe ca să înveți. Trei la mână, faptul că Maia Sandu are deschidere din partea anumitor parteneri europeni, asta e important. Cumva, dacă noi azi nu am avea nici resursele financiare care vin din vest,
inclusiv pentru că oamenii iubesc Maia Sandu. Ca să înțelegeți, europenii nu iubesc pe Andrei Spână, deloc. Ei n-au ochi să-l vadă. Jumătate de pas n-are ochi să-l vadă pe Andrei Spână. Nu, deși Maia Sandu are ochi să-l vadă. Dar banii care vin în Moldova vin pentru Maia Sandu. Momentan, așa e perceput de oameni. Eu cred că banii vin totuși pentru Republica Moldova, dar cumva ca și actor politic, ea având susținere din partea partenerilor care erau acolo, adică noi suntem la CUB, suntem membri ALDE, fix așa PAS-ul e membru PPE. Oamenii care conduc Uniunea Europeană sunt membri PPE și atunci eu iubesc Maia Sandu că ei drugi pe linia asta, știi? Adică eu cred că asta e un lucru pozitiv. Nu sunt printre oamenii care neagă tot și există tot ce face omul, tot ce spune, dar consider că noi am ajuns în punctul în care eu fiecare interviu de Maia Sandu pe care îl privesc, nu pot să-l privesc fără ca să mă enervez odată la fiecare 20 de secunde pentru că spune numai prostii. Și asta e o problemă. Dar să fie lecții pentru noi. Da. Întrebarea mea? Da. Noi n-avem voie să dăm replici. Replicați și acolo. Bun, și întrebarea mea. Nu și Ion. Când o ceri pe Cezara în căsătorie? Mă gândesc cum să răspund fără ca să mă mătiresc. Chiar te rog. Nu-i treaba voastră. Asta e spate. O să spun după asta. Cezara, scrie în comentarii. Asta apare video pe Instagram. Asta toate întrebările care le-a spus el, dar nu le scrie. Asta apare video pe Instagram. Băieți, aveți grijă cu Ion, întrebările, filtrațele, tot e normal. Zi și a doua rubrică. A doua rubrică, o tradiție, de fapt. Deja de la doilea podcast, asta e tradiție. Trebuie să mai găsim o tradiție, să fie 3. Da, trebuie. Succes, nu? Spune-ne un banc. Eu stau prost la capitolul bancuri, dar este unul care îmi place și care reflectă realitățile pe care noi le trăim. Așadar, un anumit moldovean, dați-ne un nume, ca să-mi spuneți că... Ioan. Nu Ioan Chiusiu. Gheorghe. Lilian, spre exemplu. Lilian, e ca așa, Lilian. Deci Lilian era primul așa s-a ajuns că primul cosmonaut care ajunge în cosmos e moldovan. Îl cheamă Lilian. Și pentru că el să nu rămână singur acolo, alături de dânsul, a trimis în misiunea asta spațială și pe Belca și Strelca, primii câini care au ajuns în cosmos. Deci s-a lansat racheta, eu ajuns pe orbită și se face prima oară legătură cu Pământul. Și el spune, Lilian, ne auzi? Confirmați, la voi tot normal. El spune, da, vă aud, aici racheta, noi suntem ok. Și ăștia de jos îi spun, Lilian, hrănește câinii și n-atinge nici acolo. Asta e amuzant. Am înțeles, dar am idee. Care e matul tău preferat? Nu știu care exact, dar nu-mi place. Eu cred că asta e o chestie importantă. Am înțeles. Tu când gândești în gândul tot vorbești maturi sau... Nu știu, eu am capacitatea să filtrez discursul raportându-mă la spațiul în care mă aflu, dar într-un spațiu în care e comod pentru mine sau în care lucrez sau nu e ok, eu nu înjur. Dar în general nu consider că e o problemă să înjur. Cumva n-am... Bun, dragii mei, eu vă mulțumesc pentru atenția voastră pe care nouă ne-ați oferit-o, mie, lui Gabi, lui Ion. Scrieți comentarii, fiți activi acolo și scrieți-ne pe cine voi vreți noi să invităm. Poate este acolo o perlă pe care noi o observăm. Abonați-vă la canal, distribuiți neapărat, puneți like-uri, puneți clopoței, algoritmul YouTube-ului funcționează, eu mă conect de chestia asta. Și eu am un canal de YouTube, se numește Ion Bulgac. Acolo sunt vloguri din toate zilele de campanie electorală, nu știu, mai postez și eu chestii, mai știți pe câte o să de următoare, nu știu. Asta Așa și de Telegram. Dar ajutați pe băieții de atâta venit, îi trebuie susținuți, trebuie să promovați, distribuiți fac prietenii voștri și sper că ieșitul de conversații bune. Perfect. Este?